Dar n-am cum să iau, mă, doamne, creat. Au, au, ce-i aia, ce-i aia, ce-i iadul ăsta, ce-i monstru ăsta? Ieși în Dumnezei, mătii, dă-te jos de pe mine, ce-i mă ăsta? T-Rex, când mai postezi Ark? T-Rex, unde e Ark? T-Rex, când ai de gust să mai faci Ark? A murit seria T-Rex, a dat ce o faci? Yo, oarbața de T-Rex, ce faceți, bă, nebun, urmă? Eu sunt T-Rex și bine v-am regăsit la încă un episod în Ark Survival Evolved. Că nu asta văd în comentarii, dracu, și numai asta vezi de la mine. Bată-vă, Dumnezeu, băi, dar e greu de făcut seria asta, băi. Nu e așa de simplu, nu-i ce vedeți voi 20 de minute acolo ce selectează T-Rex de material la de 3 ore pe care îl filmez eu. Bată-vă, Dumnezeu, dar dacă numai asta vreți, fie ca voi. Bată-vă, Dumnezeu, faceți-mă să-mi urăți ca existența. Na bun, data trecută m-am gândit să-mi lăsesc dinozaur. Astăzi e timpul să vânăm, sunt aici cu Gatorade. Ne-am dus pe la mama dracu în zona unde a fost dinozaur data trecută, în speranța că o să o spawna iarăși. Nu s-o mai spawna. Acum, doamne, bată-mă, sunt în căutare de chestii mișto pe care să le îmblăzesc. Am chestii faine la mine, ala-i. Ce mai ai? Cine? Uai, ăla un suco. Ui, stai așa că am auzit chestii redă pe Dihania. Ia stai așa. Olo, Gator, te-am pus pe pasiv, da? Sper să nu fac... Uai, ai, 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 am auzit chestii nașpa despre animalul ăla, dar este subiect bun de îmblânzeală. Vino pe mine. Du-te mai la ci. Nu. Dacă mă ataci, dacă mă ataci, te atac și eu. A, vino încoace. A, nu-ți mere. Nu-ți mere. A, hopa. O, doamne, ce-s frame drop-urile astea, mă, cu jocul ăsta, bă. Bă. A, te bată, Dumnezeu. A, stai cu minte. A, ce-o fost aia, mă? Baryonyx a fost ăsta, mă, nu-i suco, sunt prost. Dar m-au zis chestii rea despre animalul ăsta și că-ți dau un fel de debuff de ăsta nașpa. Habar n-am acum dacă m-am speriat degeaba sau nu. Apropo, mi-a zis cum să deschid inventarul la dinozaur. În caz că sunt călare până la mea, apăs pe P dracului. Ala și uite, îmi deschide inventarul la creatura respectivă. Dar nu asta m-a interesat, pe mine m-a interesat să-mi deschid eu inventarul meu, bată-mă, Dumnezeu. Să deschidea pe T-Rex. Așa să-mi pun dracul niște melee, de-aia o să mai pun mai mult, o să-mi pun mai mult HP, ala. Atât, poate sunetele de jocul ăsta mă sperie când sunt în inventar să dea dracu, am văzut așa ceva. Na bun, am găsit o chestie mișto pe care am omorât-o din greșeală că a venit să mă atace. N-am avut ce să fac, a fost apărare defensivă, dacă m-ar fi omorât chestia aia. Bată, Dumnezeu, că ar fi mișto să am un bariu, nu-i așa, dar n-a fost să fie. Ia să vedem, în direcția asta, ce ar putea să fie, pe aici n-am explorat. Poate găsești ceva fain, ci că eu, dar pe dracu mi-e cald, sunt în apă, cum să-mi fie ca lui. Fierbe apa cumva, fai de cap. Uite un sarco acolo. Bun de îmblânzit? Da, îmi trebuie nu prea. Și uite și un bronto totuși, ăla ar fi bun brontozaurul ăla, sincer să fiu, dar asta trebuie mult să-l îmblânzesc, n-am chef de așa ceva. Și mi-a zis că e foarte sunt îmblânzit, nu te duc să merg înapoi așa în timp ce îi trag săgeți în față. Și gata, gata îmblânzeala, ia, că vine să spre mine, ia vreau tu ca ce bată de Dumnezeu, ai tupeu. Hai să te dovedesc, mă, frate, ești puternic, ești dat dracului, tu nu-i așa, dar nicio șansă, n-ai, mă, bată-te univers, gata. Stai cu minte acolo jos. Ala, un sarco de nivel 11 era ala. Pe fix pe dracu, nicio treabă. A lăsat chestii. Ce mi-a lăsat pe aici? Ce mă asta? Sarcosucu bagă. Nu știu ce facea, dar o iau. Ala, hai da sus. No bun, ia să vedem ce mai zace până zonele astea. Mă vreau o chestie impresionantă. Mă vreau să găsesc chiar și un carno sau habar, dar nu știu ceva. Ceva ce nu o să-mi dea bătăi de cap și nu o să mă streseze. Văd că trag cu asbate cu ceva acolo, sunt foarte curios și chestia aia. Uite un paracetirium acolo și încă un sarco și mai mulți paracetirium. Uai, de cam eu ce de chestii sunt aici. Am găsit o zonă interesantă. Ei, poate face o să găsesc creatura de care are T-Rex nevoie. Oare poți dobora animalul ăsta? Adică mă îndoiesc că nu poți dobora, uite-te la el și uite ce s-ar cu sucul ăsta, am băgat la damage. Ăla un Dimetrodon acolo. Uai, uite niște titanoboap în părțile alea, mă. Uai, câte creaturi sunt aici, mă, să moară gibilan. Stai așa, mai întâi toate. O să vreau să arunc toată carnea asta. Am niște primit, bun, lasă primitul ăla acolo. Ăla e bun. Ăla ne trebuie în caz că găsim ceva interesant. Uai, dar sunt creaturi de toate tipurile aici. Șerpia nu-mi plac. Aia sunt sigura chestie care mă deranjează, sincer să fiu. Că aia te orbesc, dracu, îți dau și somnia, mi se pare. Bată-i Dumnezeu. Asta e mlaștină, cumva mi-a... am niște flashback-uri, nașpa cu locul ăsta. Am o grămadă de chestii la mine, am două piete, dă-le dracu jos. Am făcut o arbaletă în caz de urgență, în caz când se consumă. Și de data asta am foarte mare grijă să nu mai pun săgețile greșite în a doua arbaletă, dracului. Acum știu, mi le echipează random. Chestia e în felul următor, data trecută mi-a spus că Iggy a supraviețuit. Într-adevăr, Iggy a supraviețuit, a fugit de spirozaur, dar de nefericire spirozaur a fugit după el după aia. Și am găsit cadavru pe plajă lângă un brontozaur. Văd o broască acolo care face țopa-țop, ia stai așa. Oare broască ar fi o achiziție bună pentru T-Rex? Na bun, eu zic că merg la vânătoare de chestii interesante, că asta am pus în titlu acolo. Dracu, știi ce am pus în titlu? Uite niște dase de dau chiar atin, ia vezi mă voi cu... ia dați-vă încoace. Gândania, dracu, ce ești? N-ai tu pe să te mai bați cu mine acum? Dar nici eu nu o nimeresc, ești nebun. Le-am luat-o.
Am luat, dă cheratina aia încoace, are cheratina sau ce dracu are pe aia, ia dă încoace. A, de la T-Rex. A, ăla e chitină, mă, nu cheratina. Uite o broască urâtă, uai, vine după mine, mă. Uai, de cam o broască, vine fix la mine. Ia, ia, ia șarpile. Ia șarpile. Du-te dracu. Du-te dracu. Ala-i. Să drept moarte și-au luat titanovoadă nivel 2. Du-te dracu de aici, nici n-a apucat să mă atingă. Ala-i. A, vin gângănile acum. A, perfect. Ala-i, asta am nevoie de cheratină, de asta, dă. Bată-te, Dumnezeu, stai pe loc o dată. Gândac prost. A, bine că poți să mănânc și lemne. Ala, nicio treabă. Bă, da, gânganii asta e puternică, mă, nu mă lasă. A, du-te, mă, dracului. Uite un capro. Uite un capro. Uite că mi-o ăla e blană, mă. Ăla e blanao. Unde e? Foi cum îl îmblesc eu, am înțeles că te ia în gură și fuge cu tine și te omoară. Uai, un capro. O, vine pe mine. Stai, stai, stai. Nu, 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 asta face. Asta face un capro. Asta face un capro. Du-te jos, du-te jos, du-te jos, du-te jos, du-te jos, jos beatu. Fierar să fie, frate. Ah! Ce faci acolo? Mă, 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 nu te glicim pietrele alea. A, fierar să fie, frate. Chestia asta ar fost bună. A, la naiba. Sincer, nu-mi place broasca asta sub nicio formă. Uite-te-le aia numai. Nu așa țopă-i o broască. Du-te, dracule, și mori. Bă, da, gânganii asta, nu mă lasă, mă. Dar uite-te-le aia ce tupeu are. Bă, mi-am dovedit rezistența cu Gatorade. Poate să omoare absolut orice. Chestia foarte importantă e în felul următor, să găsesc ceva impresionant pe care să-l îmblânzesc, că văd că rezistă destul de bine cu șarpe de la cod, nu știu ce trac mă duc după el, dar hei. Uite-al dracu cum vine, uite-te la el, bată-te Dumnezeu, mă, pleacă-te aici, pleacă că te bată Dumnezeu de șarpe de 2 lei ce ești, târâtură ce ești, bată-te universul. Iară gândaci ăștia, iară nenorociți ăștia mici, bă, lăsați-mă în pace că nu pot să vă lovesc pe voi, du-te mă aici, du-te mă și mori, a, domn, bă, da, pustranți-ți mă ăștia, domn, uite-te și tu, a. Cum să presupune să lovesc eu așa ceva? Na. Ăștia zboară, eu nu pot să lovesc în ei. Bată-vă universul. A, a, și m-au încetinit ca dracu. Na, na. Ce să... Na, uite-te. Na, uite-te. Extraordin. Așa ceva nu se poate. Na, na, gânda, na, gânda, na, gândac, mai vrei? Na, gândac. E, uite-te pe geara ăla. Ăla n-ar fi... O, firar să fie, s-o speriat instantaneu cum am vrut să scot bola aia la el. Uite, asta vreau să scot la el, mă. Firar să fie. Ia stai să-l urmăresc eu, mă, ia stai că vreau chestia, mă, vreau o chestie naripată. Că data trecută mi-am luat un pterandon și l-am lăsat în pustietăți pe acolo, chiar dacă se-mi blânzea mai greu așa el acolo cu carne, se-mi blânzea. De l-am abandonat acolo, credeam că se-mi blânzea, că n-aveam carne de pește. Mare tapegeară la orizont. Ia, mă, dacă reușesc să prind chestia, ar fi ceva. Gator, tu ești bine acolo? Sper că ești bine acolo. O să încerc să mă furișez la chestia asta, se unde e dracu s-o băga, mă, s-a băgat între pietrele astea. Ia, stai locului. A, da, perfect. Alai și mai de una. Așa și scoate arbaleta T-Rex. Alai, au. Bată-te Dumnezeu care tra... Uite o cutie acolo, ia. Alai, stai jos. Stai jos, hai da. Trebuie să-i dau un camă să-l îmblânzeze mai repede. A, eu sunt frate de frate. Așa, încă o săgeată. Alai, gata, al meu e. Al meu e, mă. M-a atacat ceva, nu știu ce dacă m-a atacat, dar hei. Te avem pe tine, ia stai așa, nu. Poți să te accesezi așa, bun, ia să pun niște carne în tine. A sunat greșit asta, dar hei. Bun, am pus toate tipurile de carne, azi de ce dracu avem aici? Ce chestia asta? Nu torța, mă, vreau să pun asta jos, ia. Explore note, ia. Dar de ce nu pot să deschid asta? Haida. Alai, am reușit. Ia, ce avem aici? Oh, Leopleurodon. Leopleurodon, nu știu ce, brinco, nu știu ce. Am înțeles, unde se găsește chestia asta, mă interesează. Văd că de data am înțeles cum dracu trăiește prin zonele astea, asta sunt foarte curios. Ok, deci am găsit treaba asta, așa. Bun, și intră acolo, mă, Leopleurodon dosier. Uite, avem dosadă. Ce faci urât pe aici? Oribilitate, ce ești? Îți dau! Da, ce-ai furat? Ce-ai furat? Ce-ai furat? Demon, ce ești? Demon, ce ești? Așa, ia de să văd eu ce-ai luat repede. Ai luat asta și cu asta. Nu se fură. Mai ales de la T-Rex. Mă, ce zonă de îmblânzeală am ales și eu. Ia să-mi bat picioarele, ia să vedem, să îmblânzește ceva. Nici nu pot să-l verific. Alai. Gata, uite, așa. Da, să îmblânzește fix pe dracu. Hai bă, îți merge treaba acolo. Ia să vedem, apasă. Ia, hai da, bag acolo. Consumă chestiile astea pentru mine, bestie. Hai da, îmblânzește-te. Ah, le-am făcut rost un pe geara. Uai, am făcut rost un teritoriu mai șmecher decât credeam eu. Ia să te o la o parte piatra asta că mă enervează rău de tot. N-am loc de a mă du-te dracului să te duci la piatra. Alai. Mamă, cât am amuntele în spart aici. Nicio treabă, uai de cam eu. Gata, mă, uite-l. Uai, frumos, și mă bată-te Dumnezeu. Față lată. Gatorade, du-te n-ai bai, vino încoace, stai lângă mine. Să nu dăm de belea cumva. Alai, vino mai aproape aici. Acum plouă, e bine, te hidratezi. Stai tu liniștit, unde naiba am lăsat cioarea aia? Bă, unde l-am lăsat pe ăla? Opa. Nu pot să cred că l-am pierdut, 2 secunde m-am uitat și l-am pierdut. Da, pe geara Saddle, ia să învățăm noi chestia asta foarte repede, gata. Opa, ce-a fost aia? Opa, iar a venit host de apă aici? Bă, vă bată Dumnezeu la căsă dacă mai bântie ceva pe aici, pe în zonele astea. Bă, și asta se craftează cu 4-5 metal acasă, mă, fiar să... Oh, și-l avem, o să zicem tapii.
Ala e Tapi cel teribil. Ca ala de Jurassic World Game. Bun așa. Și acum tu vii cu mine. Bun, hai de acasă. Dumnezei tăi. Așa, mâncă-l mă. Mâncă-l Tapi. Ala e distruge. Uite-l cum vine, mă, nivel 20, mă, nu-i rău. Ia, acum stați aici, gata. Frumos. Așa, aterizează. Aterizează, mă, bată-te, Dumnezeu, astea așa. Hai de capul meu, nu, asta o să fie o problemă. Cum aterizez așa ceva? O zonă faină cu multe pietre. Haide să adunăm. Atât, iată cu ce. Ala și perfect, și noi am lumină. Extraordinar. Cum dracu să nu o să vânem pietre pe întuneric așa. Întrebare, ce dă mai mult, ce dă mai mult fier? Cred că târnă copul dă mai mult fier. Asta dă decât piatră, atât am înțeles. Asta dă mult fier. Ia dăm cu ce. Ala, dă la tier să face. Avem 72 de bucăți de metal. Zic că avem suficient. Hai de capul meu, săracul Gator, nu mai poate să mai miște. Oaia, n-am luat în calcul chestia asta. Oh, Doamne. Na, asta o să... da, cum să nu, hai că ajungem noi acasă așa. Atenție, că vin, faceți loc. Gata. Acasă, măi, atât a fost, bun. Gator, tu stai liniștit acolo, eu mă duc să fac niște fiare, atât. Atât, ia bagă la tine exact acolo. Cred că Gator-ul meu s-a pus pe mișcare, bun. Aprinde chestia asta. Aprinde și chestia asta, avem lumină în casă. Așa, scapă de torța asta de mână, bun, aprinde și lumina asta aici. Ia să aruncăm toate materialele astea. Am luat cumva un singur băț. Eu sunt prost, am luat un singur băt și l-am pus acolo și am zis că am terminat treaba aici, nebun, Doamne, bată-te, Dumnezeu, așa, 100, gata. Cu astea sigur facem treaba, mă. L-ai pune acolo. Bun, așa, și acum să vedem cum merge treaba aici cu metalele mele prețioase. Metalele mele prețioase se coc foarte bine, am 66 de bucăți acolo care se fac. Am nevoie de 42, mi se pare, sau mai știu câte trebuie, dar în fine. Ce-mi place că sunt mai înaltă cât tot, că trec așa, trec, dau cu botul în ușă. Na, uite, fix așa de înalt e Dorel, dă cu capul în ușă. Ce dracu e la dropul ăsta aici, au picat o chestie de asta venită de la Marii Zei, bată-te, Dumnezeu, sper să fie ceva util de data asta, văd că numai prostii pică în zona asta pe aici. Hei, dar poate de data asta să-mi pice și mie ceva util. Ia, ce avem noi aici? Chestii de piele. Nu zic nu la treburi, astea sunt bune, mă, oi! Na, și uite, așa au dispărut. Hei, am un nivel de pus, iată, mă, ce-aș putea să punem acel nivel? Movement speed, crafting skills. Cred că o să pun pe fortitude, că fortitude-ul ăla e puțin cam low. Ala-i, gata, și-am pus și de chemișo. Level 69, ia uite acolo. Ala-i, atâta vrea Dorel să îndeplinească în viața, nivel 69. Hei, Gator, să vezi, am primit haine de piele noi. Ai de capul meu. Fai, sunt aceeași marcă ca astea pe care le port eu acum, doar că sunt... Stai că nu le pun aici, mă. Le pun în ăsta, le pun. Aici le pun, gata. Uite, astea sunt bune, în caz că o să am nevoie să-mi schimb vreodată zi ținuta, în caz de condiții climatologice. Adică am haine de piele acum. De astea sunt pentru zona asta, dar alea o să le păsesc pentru când o să mă duc la biserică cu ele. 5, mai am nevoie de încă 5 bucăți. Pe aici cum merge? Te-abia urte megalodon, nu știu ce... Ce? Mi-a murit megalodonul cumva sau megalodonul mi-a omorât? Jaws? O pisică de mare mi-a omorât megalodon. Stai, ce s-a întâmplat acolo? Ăla e Jaws cumva? Stai, asta necesită investigații. Normal că asta necesită investigații cu un crocodil de 70 de tone. Hai da, ce s-a întâmplat acolo? Jaws, tu ești mă ăla? Spune că tu ești ăla, nu ești tu ăla, nu-i așa? Bă da mă, el e, Doamne ferească, ce faci mai aici? Omor chestii, bate-te Dumnezeu, ai grijă ce faci, că uite, mai sunt ăștia pe aici. Și ăsta-i de ăla nenorocit de ăla. Ăsta-i bătut în cap, stai așa. Dacă te rezolve la acum. Vino cu ce mă bate-te Dumnezeu. Să nu te apropii de Jaws al meu. Te bată Dumnezeu. Opa, sunt mai mulți. Opa, mai vine unul din adâncuri. Se ridică monștri marini asupra lui T-Rex, dar n-am nicio șansă. Cred că nici măcar nu lovesc, mă. Ia stai așa. Opa, cred că am urt un pește. Oi, băi, eu mă nec, sunt prost la cap. Doamne, bată-mă. Ce? Ce mi-au venit Jaws? Bată-vă, Dumnezeu, creaturi marine nenorocite. Stai așa că nu scap de mine. Vino încoace, pe tine mă răzbun. Atât. Dă-te încoace, demonule, atât, ala-i mori. Care mai e pe aici? Mai era unul pe aici, unde s-a dus? Poate-l Dumnezeu, s-a retras în adâncuri, e frică de monstru, unde te-ai dus, mă, nemernicule? Stai că te uită la acolo. Du-te să nu te mai întorci înapoi, oricum megalodona mi era inutil, așa că... Și de asta, Gatorade, stăm pe uscat aproape de casă, vezi dacă stai în apă ce se întâmplă? Ei, prește partea pozitivă, mai poți să spun niște nivel pe melee damage, gata. O să-ți faci zice 1000 HP, stai liniștit. Mă lași pe mine să-i duc acasă. Avem metalul necesar, gata, stinge focul. Atât, și aici, stinge focul la fel și să-mi iau și resturile de carne prăjită pe care le-am băgat. Are 6 bucăți, hai că mere. Bun, și acum să facem șaua pentru pterozaurul ăla. Pe care sper că nu o să-l pierd în primele secunde cum o să-mi iau zborul cu el. Stai așa, ce căutam eu aici? Bă, nu arme, du-mă înapoi. Nu arme, Doamne, mă atrag armele atât de tare. Bată-mă, Dumnezeu, nu pot să mă concentrez 2 secunde. Mai am chestiile astea aici. Ia să le dau și pe astea jos. Astea nu știu ce dracule mai țin la mine, că nu mai am niciun Dumnezeu pe lumea asta. O să le dau și pe alea jos.
O să-i dau și pe alea jos fix aici, că nu-mi pasă. Gata, alea, vino, dă-mi șaua, mă. E făcută, unde e? A, uite aici, gata, uai de cam, bă, dar mă rătăcesc în toate chestiile astea, blanau, măi. Vino în cace, alea, a, uite, level 2 joi deja. Ia să vedem, Access Inventory, ia să vedem noi chestia asta pe tine, jbam dracului. Auta, nu mai bun. A, da, perfect, mulțumesc. Ia zi-mi cum zboară chestia asta. No, ok, nu zboară. Stai, chestia asta poate să zboară. Bă. Așa, cum naiba zboară dihania asta, mă? Ok, deci dacă mă uit în jos, dacă mă uit în sus, zboară în sus, am înțeles, are sens, perfect. Iar T-Rex-ul, acum, doamnelor și domnilor, are un pterosaur și poate să cucerească cerul. Îmi trebuie un dragon. Acolo, doamnelor și domnilor, puteți vedea pe jos cum a mușcat țărâna. Bă, cum dracu zbor tu, bă? Dacă mă uit în jos, zboară în jos, nu e ok. Nu e ok! Nu! Auzi, stai să-mi iau șaua de la Megalodon, apropo, mulțumesc că mi-ai adus aminte. Dă-mi șaua înapoi, mă bată-te, Dumnezeu, poate mă atacă dracu ceva pe aici. Și eu o grămadă... Au, du-te în Hristosul mătii, nu, cred că până aici mi-a fost. Nu pot să mai fac nimic, ce, nu se poate, nu, chestie malefică, ajutor, nu, not like this. Cine a permis existența ta pe pământ? Scoteți-mă de aici, vă rog! O să mor în chinuri! Nu! În situații ca astea, doamnă și domnul, scoatem crocodilul la înaintare! Are you sure about that? Responat bad. Bine! Bine! Extraordinar! E prima dată când mor, ești nebun. Asta să fie notată în calendar. A, da, și sunt dăspuiat tot, mulțumesc. Ok, în condiții ca astea, scoatem crocodilul la înaintare. Știu că e o foarte mare greșeală, toată mea că spune că e o foarte mare greșeală, da, hei! Dihania aia monstruoasă, ia stai mă tu așa, mă, Dumnezei tăi! Asta regreți amarnic acum! Nu, fila să fie, n-a fost o idee bună! Meduză blestemată, doamne, dacă îi trag un pumn ce-aș... ce m-am speriat de tine, stai mă, doamne, la închid... Uai, așa, acum, bun, acum stai. No, bun, ia să-i, dacă îți trag un pumn, ala-i. Mori, ala-i. Mori acum, mori am zis, mori în iad să te duci dracule de creatură oribilă. Ce avem noi pe aici, ia să vedem, așa da, stai locului. Așa ca și de... Bun, deci dacă stau pe loc și mă uit, e foarte bine, chestia asta levitează. Cred că dacă mă dau jos pe el acum, mă duc dracu și rup picioarele. Ce naiba faci, tu vrei să aterizezi? A, nu mai e stamina, mă. Uai, nu e ok, mă, asta, dacă nu mai e stamina, vrea să aterizeze. Ai de capul meu. No, asta e foarte grav. Bă, măcar puteți să mergem puțin mai încolo de copaci ăștia, nu știi ce poate să fie, dar ok, facem cum zici tu atunci. 10 seconds later. Mamă cât scompi, mamă ce e aici, doamne ferească, ce dracu, bă. Ho, înapoi în iad, atât. Gata, v-am râs, da, mai trăiește unul, cum să nu. Ăla cel mai prost dintre toți, vină încoace. Avem șerp aici, avem paracetirium pe aici. Avem niște casturi ciudați pe aici, aha, nivel extraordinar, bun așa. Știi ceva? O să spunem nivelul ăsta pe stamină, mă. Ai nevoie de zeci de milioane de stamine, tu. Atât e Dumnezeu. Dacă știam chestia asta, uai cât șerp sunt pe aici, dar ăștia văd că n-atacă paracetirium, din câte văd. Asta că paracetirium OP. Îs curios ce dracu e la drop-ul ăsta pe aici. Sper să-mi fie nici ca ilioană de asta, nașpetă. Văd o broască iarăși. Uai, văd un gali care pică după deal. Na, uite, aia e o imagine faină. Mereu când vezi așa un animal de ăsta, unii ai de ăsta că pică așa după... Uai, văd scorpioni în partea asta sau ce? A, sunt galimi ușia, mă. Haide, cam îi vezi așa cu capul. Bă, dar mai tare de gură. Dar unde mai cârâia atâta că ești enervant? Ia, mă, ce ăsta? Ăsta e un diplodocus cumva? Am găsit un diplodocus. Asta ar fi o achiziție bună pentru T-Rex, nu-i așa? Ce chestia aia în copac? Cum îmblânzesc o monstru ăsta între... uite un car, uite doi carno! Ăștia ar fi buni, dar nu știu cum dracu să iau. Aș putea să-i duc până acasă, dar dacă mă dau jos pe chestia asta să trag cu ceva în ei, îmi iau moarte. Fică o să pic dracului. Încă un diplodocus sus pe deal acolo. Na. Și ăla ar fi blană de acolo, mă. Dar n-am cum să iau, mă. Doamne, creat. Au! Ce-i aia? Ce-i iadul ăsta? Ce-i monstru ăsta? Ieși în... Dumnezei, mătii. Dă-te jos de pe mine. Și mă ăsta? Gâtul tău al dracu. Fuge cu mine. You died, T-Rex, you died. Aduce sarcul, gata. Nimeni nu face chestii de-astea lui T-Rex. Voi știți cine sunt eu, mă? Bată-vă, Dumnezeu. O să regretați amarnic acum. Îmi pare rău că te-ți fac chestia asta, dar n-am încotro. Nu-mi pare rău, el m-a omorât pe mine. Au sărit în pom în capul meu. De ce mi-a spus nimeni că există creaturi care se cațără în copaci și sunt ceva de... uite, un tâmpit pe pterozaur. Ia să-i sar eu fix în bot. Your tap e level 24, aschi.
păi acum, acum e personală toată treaba asta, mă. Una să mă omor pe mine, una să mă omor, una să mă omor mie animal. Eu mă respawnez, dar săracul nu se respawn. Du-te, du-te în iad. Du-te în iad. Du-te în iad, am zis. Du-te în iadul din care ai venit. A, chestie nașpa, ce ești? A, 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 toate chestiile sunt furate. Ui, ui, ce sunt ăștia, mă? Ce sunt ăștia? Ce dracu? A, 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 mănâncă-i, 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 David, a. Distruge-i, ala-i, ala-i, și pe ăsta, și pe ăsta, ala-i, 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 ala. Tot ce dracu? O, doamne, o pasăre a terorii. O, doamne, ăi, a, nu, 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 da, da, doamne, așa ceva nu se poate. O, încă unul. A, ok, ok, o să omorâm tot ce mișcă pe aici atunci. Eu n-am nicio problemă cu... Da, mor, mă! Doamne, da, greu moare. Uu! Ce-a fost aia? Ce-a fost aia? Ce-a fost aia? Ce-a fost aia? Nu, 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 ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Ce? Ok. Nu știu ce mi se întâmplă, dar mi se întâmplă. A, am înțeles. Gata. Totul bine și frumos, da? Suntem ok. Ne întoarcem la, ne întoarcem la rutina noastră zilnică. Să ne atacăm la gâtul lung. Luăm o secundă rece ca să regenerez dracu HP-ul pierdut. De la Sarco mă refer, că nu mă interesează de mine. Dă-mă dracu pe mine, Sarcosucus e mai important. Zona asta e extrem de periculoasă. Cine ar fi crezut așa ceva? Ia, ia, încă un demon. Încă. Uai, demon nenorocit! Demon nenorocit! Nu, nu. Amu pe bune, amu pe bune. Zi și mie, ce-a fost aia? De ce? Pot să mă respawnez? Nu pot să mă respawnez la pat. Bine, măcar că mi-am dat respawn lângă casă. Dar Sarcosucus ăla încă e acolo. Perfect, aha, da, da, bine, bine că mi s-a salvat freza dracului. No, bun, azi din ce animal pot să mai pierd eu astăzi, nu-i așa? Bună, bună chestia asta, nu T-Rex. Oare dacă aveam un Bronto de la de nivel 200, așa, ăla ar fi fost extraordinar, nu? Oh, doamne, ură jocul ăsta atât de tare acum. T-Rex, oane, go exploring, ce s-ar putea întâmpla? Mergem la vânătoare, vânăm itemele lui T-Rex. Și Sarcosucusul lui înapoi, dracule. A, da, mă arde soarele, caniculă, cum să nu, o să mor din cauza la temperaturi extreme acum. Uite un carno acolo, perfect. Sarcul meu e bine, sper. No? Ăla e sarcul meu acolo care te bate. Oh, doamne, ce se întâmplă acolo? Oh, nu, spune că la, spune că la nu-i Gatorade. Spune că la nu-i Gatorade. Nu știu ce naiba au murit acolo, dar la nu-i Gatorade al meu, nu? Nu, mă! Nu, hai da, repede, mă, hai da, hai da, hai da, hai da, hai da. Nu! Ură jocul ăsta atât de tare, o să-l dezinstalez după faza asta, să-mi bag picioarele el de joc. Uite-te și tu, felina asta, chestia asta dă un milion de... Ia omoară-l, mă, a, dă-i, mamă cât damage, ia, ia, dă-i moarte, ala-i, dă-i moarte, dă-i moarte, elimină-l, a, uai cât damage dă, mă, uai puternic, a, dar mor, mă, atât s-a fost. Gata, ești fericit? Ți-am făcut un bine, creatură. Mi l-a omorât pe Gator, avea nivel 50. Opa, nu mă ataca și tu că te bată Dumnezeu. Bun, extraordinar, diplodocus ăsta vine după mine acum, ce pot să spun? A, da, și niște carnotauri aici, dar așa nu mă bag în seamă că sunt prea mare pentru ei, știi? Păi te intimidez ușor. Nu veni că te ia dracu. Știi care e chestia amuzantă? Dacă mă dau jos pe animalul ăsta mă atacă ăștia. Dar și foarte recunoscător dacă ai plecat în Cristos, mă te dai aici. Ia. Nani? Da, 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 da. Și imediat, și vine și atacă omul, nicio treabă, ia stai bă tu așa. Atunci regretă-ți existența și tu, a, a, mor dracului odată, a. Du-te de aici că m-am săturat de voi și de... Mori! Ala-i, mori, atât. Nicio treabă n-a avut. Ai văzut ce sunt dacă ești prost? Bine, și T-Rex-ul trebuie să știe mai bine. Ce sunt astea, mă? Sunt alea, dar am murit eu din aur cu ele. Bă, de-aia mi-aș picioarele, nu sunt astea bune. Fier ar să fie, unde sunt celelalte? Asta nu-i chestia lui Gator prima dată? Cred că astea sunt. Opa, nu, dă-i rezume, T-Rex. Îi dăm cuit mai târziu de tot la jocul ăsta, băga mi aș picioarele în el. Tu mă atași, mă, Dihanie, a, te-ai dus în iad, ai văzut, uai, de cam i-am dat am tot zburat. Ia uite-te și pasărea s-o ce după el. Ia să dau ție moarte, domnule, ia vină cu ace, alai. Hai da, să fac și niște nivel pe cârca ta, ce zici de chestia asta, îți convine? Bată-te, dumne, opa, ce mă atacă, oh, doamne, oh, nu, mă atacă în cârd. A, și mă atacă și o pasăre, extraordinar, da, bun. Alai, hai să plecăm, da, oh, nu, am prea multe chestii în inventar. Stai, nu asta vreau să fac. Stai așa, asta, aoleo, dar nu e ok, mă, a. Da, fix asta vreau să se întâmple în momentul ăsta. De ce m-am pus eu să atac? De ce sunt eu nebun? De ce fac eu chestii de astea? Ah. Opa, opa, m-am dat jos. Opa. Nu. Gata. Gata, hai să mergem de aici. Hai să mergem de aici. Hai să mergem de aici. N-a fost o idee bună. N-a fost o idee bună, T-Rex. Abandonează. Ei, nu pot să bat cu chestiile astea. Ah. Ah, dacă mai dau una mor și eu aici. Aolo, nu e ok deloc. Hai da afară de aici repede. Repede, da repede. Oi, nu mă. Nu să ce you're killed by the morph on level 3. Măcar pot să mă spawnez la pat. Mai am un Sarcosucus acasă. Dacă pot să-l fac pe la nivel 2000, aș putea să ies pe plus cu chestia asta. Dacă nu, o să regret toată... A, o să moară animalul acolo este. O să moară și parașitirul acolo. Mi-am pierdut toate chestiile astăzi, în special mințile. Puteam să jur că mai am un Sarco, mă.
Unde e naiba celălalt? Bă, ce-am făcut cu el? L-am omorât cumva? Uite-l mai aici, bată-te Dumnezeu, ce nivel ești? 20? Ai de cap, dar nu-i bine, mă, nivel 20, ce mă fac eu cu tine, mă? Ai nici HP, n-ai nici atac, n-ai nimic din ce avea celălalt n-ai tu. Am de farmac cu ăsta, mă. Ala, ți-am pus și eu nivel, ce dracu, mă, de 5, ce n-ar s-a întâmplat cu tine? No, bun, nivel 26, ești fix pe jumătatea celălalt, era nivel 50. Trebuie un monstru, să fie și rapid, să fie și efectiv. Un spy nu era bun, T-Rex, să mai ții minte? Da, da, mai ții minte, T-Rex, așa e. Ok, tu o să devii Gatorade 2 și o să ne răzbunăm toate alea. Dar mai întâi, să te vrească să farmăm o grămadă nivel cu tine. Dar asta data viitoare, mameni, acum trebuie să refac toate catrafusele off-camera. Deci dacă v-a plăcut clipul ăsta, știți ce aveți de făcut. V-ați amuzat ca dracu, este, vreau să aud în comentarii cât v-ați luat trigger, cât v-ați amuzat și cât încă mai râde și după ceva ce ți-am zis după prostie pe care a făcut Terex. Dar la un moment cam așa vreau să închei și o clipul ăsta, așa că dacă v-a plăcut să dracu și acolo un like, eu vă mulțumesc pentru toată atenția cu tot suportul vei, toată frustrarea pe care mi-ați cauzat-o și noi o să revegăm cei de la viitoare. Hai, pa!